niște site-uri. S-ar putea să fie și ceva legat de memoria calculatorului. Da, închideți tot și lumina, vă rog să o închideți. Stai o secundă. Așa, închideți și lumina cumva să funcționeze. Așa, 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 bun. Bun, ia să vedem acum dacă am închis și lumina, dacă totul e în regulă. Vine primăvara. Ascultați? Unde am avut să găt? Doi de pe placă. Asta așa că e de pe placă. Nici cu lumina aprinsă n-am reușit să facem un progres, să deschid geamurile, să chem pompierii, ce să... Da, lăsați așa că e de pe placă, cred că de ale electrocurățului cu placă, toată chestiunea asta. Ăstra, electrorecord de nevastă de mister. Da, mai face românul hază de cazurile, că așa a fost întotdeauna noi românii de mii de ani. Ne auzim? Vorba aia. Asta cu... Aoleu, și Discutăm despre asta cu doamna doctor Iulia Panțuru. Doamna doctor, cum ne dăm seama că ceva nu este în regulă? De cele mai multe ori, pielea devine aspră, descoamată, crăpată și prezintă senzația de mâncărime. În timp și neîngrijită corespunzător, pielea este predispusă riscului apariției unor afecțiuni mai grave. Cum trebuie îngrijită pielea în mod adecvat? Pielea trebuie hidratată de la exterior. Dar am observat că tocmai după baie, pielea copilului meu este... Bine, trimite la retur, zic. Nu mi-ajunge atât. Toate ale mele, tot ce n-am avut. Tot ce la mod altfel nu discut. Mă uit în oglindă, sunt de nerecunoscut. Sau în cantitate. Doar i-au tăcut, las că facem rat. De ce vii pe contrasens? De ce vii pe contrasens? E, și dacă îi spart, vii pe contrasens, nu? Băi, ți-ai luat permisul cu 100 de ani și tot acolo ai rămas. Hai, mergi mai în față și nu mai suge aiurea. Mergi în pula mea mai în față. Incredibil. Nu peste nimeni mi tai la cer. Lasă-mă să fiu asta tot ce-ți cer. Proști în hales, după să-i diger. Zic Malux, Reni, nu fug după premii. Uite ce-am făcut și toate salii mele fac muzică la jocul PS. Rocul țară ce n-ai înțeles. Unge în tra-la-la, știi că fumăm doar la-la-la. Sar cu gura prin pula mea, dă-te-n sloboz, ești roz la. Eu negru ca o gemila, rachet rus gen cactila. Vai cu Dios, nei na-na-na. Dacă sunt o viață să te joci cu moa. Fierme, nimic mai mult, nu te ascult, n-am ce să aud. Mult căcat, prea des aud, din cana fată n să ud. Hai să vă fut,